Hei, eu sunt Lia și astăzi este atât de frumos. Puteți auzi toate păsărelele astea. Oh, da, este vară. Având în vedere că este atât de frumos afară și că am chef de foarte multe chestii, m-am gândit să-i dau mesaj și lui Bongo. N-am mai vorbit de mult cu Bongo și chiar aș avea nevoie de niște sfaturi sau pur și simplu vreau să văd ce mai știe el despre mine. Am trimis BFF plus Diana Condurache plus Sfântul Gheorghe prin SMS la 1405, pentru că sunt din România, dar dacă tu ești din Moldova și vrei să-i dai mesaj, pur și simplu dai BFF plus nume complet plus oraș la 7773. Dacă ești pe Digimobil n-o să meargă, dar în viitorul apropiat o să meargă, deci să nu fiți prea triști, Bongo o să ajungă și la voi. Bongo știe că Diana și Mimi vor rămâne întotdeauna BFF, oricât de multe suișuri și coborâșuri ați avea. Prietenia adevărată e greu de găsit, dar poți să stai liniștită pentru că ai o prietenă pe viață în Mimi și o colegă de clickbait for life pentru vlog. Înțelegeți de ce îmi place să fac videouri cu Mimi. Mimi, te iubesc, BFF, pup, și pe Bonnie. Mătușica Dia o iubește pe Bonnie. Ok, pentru că n-am vrut să aflu despre Mimi, credeam că o să-mi zică ceva de genul că Alex o să fie buful meu sau nu știu, așa mă așteptam, dar am dat și iubire plus Diana Condurache plus Sfântul Gheorghe la 1405, repet, pentru Moldova e 7773 și asta este ceea ce mi-a zis Bongo. Bongo știe că între tine și Alex lucrurile sunt mereu fericite și cu hashtag good vibes. Așa este, avem o relație frumoasă. Ați prins pofta de călătorit după Amsterdam și în curând veți merge în Maroc doar voi doi. Așa este, dar văd că ai pus acolo o cămilă. Ce este cu cămila? O să călărim cămile. O să se lase cu nopți calde. Evident, Bongo, sunt 40 de grade și mult râs. Da, suntem amuzanți, de aia râdem. Pentru că vouă niciodată nu vă lipsește acel spark. Da, ce pot să zic, Bongo m-a nimerit iar, a știut că o să merg în Maroc doar eu cu Alex. Ceea ce este super mișto, abia aștept. Am fost pentru prima dată cu avionul în Olanda cu Alex și Mimi și Rengle și a fost super mișto. Și acum mergem în Maroc doar noi doi, 7 zile, o să fie super mișto. Chiar îmi place Bongo, așa că puteți să trimiteți și voi relație sau viitor sau love sau BFF, tot ce vreți voi la 1405 dacă sunteți din România, 7773 dacă sunteți din Republica Moldova, cu cuvântul respectiv plus numele complet plus orașul din care ești. Ok, și ca să nu credeți că acest titlu este un clickbait, ei bine, astăzi voi citi prima poveste de pe Wattpad, pe canalul meu, adică n-am făcut asta până acum, doar la Shelly și la Exploit. Haideți să o facem! Povestea se numește Relații în 5 Gang. În această carte veți citi povestea membrilor din 5 Gang în vacanța de vară a anului 2018. Capitolul 1. În 5 Gang totul este bine, dar cât mai curând se vor afla multe lucruri pe care le veți citi în următoarele capitole. Capitolul 2. Alvarez. Oh, și această poveste este creată de Diana Dia 234. În gang, toată lumea era fericită fiindcă era vacanța de vară a anului 2018. Diana venise la penthouse unde era Andy, Vasco și Gami și trebuia să plece să-l ia pe Shelly de la gară. După ce l-au luat pe Shelly, Dia a plecat după Alvarez fiindcă nu se mai văzuseră de o lună din cauza că ea a avut de filmat cu gang-ul, iar el a fost în Grecia la mare unde trebuia să vină și Dia, dar n-a putut ajunge. Sorry, babe. Însă știa că a pățit ceva iubitul ei, de 3 săptămâni n-a mai postat nimic și lui nu-i stă în fire să-și lase abonații fără conținut, că a cerut să ajungă cât mai repede posibil, iar taximetristul a mers foarte repede. Când a ajuns, curtea era plină de pachete de țigări, iar când a intrat în casă, l-a văzut pe Alex supărat pe canapea și l-a consolat, însă Alvarez era foarte supărat pe ea și a rugat-o să aleagă dintre el și gang. Nu pot să cred că mi-ai cerut asta. Nu pot să cred. Deci, aleg felul în care mă tratez în ultimul timp. Nu, nu m-ar pune niciodată să aleg între Five Gang și Pierre. Adică... Capitolul 3. Alegerea. Prezentarea relației ascunse a lui Gami. Oh! Gami are relație. În sfârșit. În sfârșit. Bravo, Gami. Știam că o să apuce asta într-o zi. Dia. Alex, știi că te iubesc și mă gândesc la tine, fiindcă iubesc să fac asta, că viitorul lângă tine sună mult prea bine.
Exact ce aș fi spus. Dar nici gangul nu-l pot lăsa, sunt prietenii mei și țin la el. Asta de fapt e alegerea ta dacă mă iubești pe rămână cu mine și nu vei fi gelor de cât stau cu gangul. Așa este. Dacă cineva te iubește, te înțelege și nu te pune să alegi între X și Y, Alex, o să te ascult, Diana, fiindcă și eu te iubesc și tu ești fata visurilor mele, așa că te voi accepta cu bune și cu rele, fiindcă te iubesc mult. Vedeți, băieți? Așa se face. El este băiatul perfect. După o oră, Alex și Dia ajung în penthouse, unde Gami are să le prezinte ceva. E momentul! Drag gang, și Alvarez, v-am ținut secret ceva de cam 3 luni, însă vreau să vă zic acum. Zic, Gami, te ascultăm! De fapt, să vă prezint noua mea iubită și pe ușă intră Juliana, Juliana Beregoi. Ea este noua mea iubită, nu e vina mea că m-am îndrăgostit. Așa e, Gami, nu e vina ta că te-ai îndrăgostit, dar ce-a văzut la tine? În sfârșit, Gami, ți-ai găsit iubirea. V-am zis că sunt șocată, până și în cartea asta sunt șocată că Gami și-a găsit iubirea. Shell, vă potriviți, ha. Să vă ține mult și bine, Juliana. Mulțumesc, dar acum voi pleca la un film. Gami, pa gang, pa Alvarez. Ce m-am uzat asta, pa gang, pa Alvarez. După ce a plecat Gami și Juliana, Shelly, fraților, gang și Alvarez, vreau să vă spun că sunt și eu într-o relație cu Andreea Mihaela, who the fuck is that? Trebuie să vină mâine să fac un clip cu ea și să facem relația publică. Nu face asta, Shelly, nu face asta. Îți vrea doar faima și banii și vizualizările și abonații. Nu, să nu face asta, Shelly. Dia, într-un final, Shelly, nu te mai gândești la Magda. Nu mă gândeam la ea, însă trebuia să găsesc persoana potrivită. Vasco. Nu am ce să zic. Exploit. Numai eu și Vasco n-avem prietene. Vasco. Numai tu. Deci am îmi imaginez pe Vasco cum zice asta. Capitolul 5. Vasco are iubită? Ne. Vasco, vreau să vă spun că sunt împreună cu telefonul lui Dia. Bia. Merg până la baie să vorbesc cu Bia. Dia, v-a anunțat Vasco? Nu, despre ce e vorba? O să vezi, ok? Ok, pa, pa. Dia se întoarce și Vasco continuă. Cu Bia, sora Dianei. De ce asta mi-ascunde Bia? Capitolul 6. Friendzone. Peste câteva minute se aude ușa deschizându-se, pe ea intrau Bia cu Max ținându-se de mână. Ha? Ha? Bia, de ce te ții de mână cu Max dacă tu ești cu Vasco? Eu cu Vasco, ce v-a spus, eu i-am spus să vă anunțe că sunt împreună cu Max. Ha? Dacă vreți, vă și povestesc. Vasco mi-a trimis un mesaj și a zis să ne întâlnim în apartamentul lui și al lui Max și mi-a făcut cunoștință cu Max. După ce am plecat am vorbit mai mult prin mesaje, dar nu cu el, ci cu Max. Max e toate fetele, sorry Vasco. Scuze că v-am mințit, însă m-a băgat toate fetele cu care vorbeam în friendzone și nu știam ce să mai fac. Săracu. Shelly, lasă Vasco că o să găsești pe cineva. Max, să vă țină. Mersi, Shelly. Pia vă stă bine împreună, să vă țină. Mersi mult, surioară. Capitolul 7. Sfârșitul verii. La sfârșitul verii, toți aveau o persoană iubită lângă ei, chiar și Exploit și-a găsit o fată potrivită. Însă el n-a făcut publică relația, însă restul aveau relațiile publice pe YouTube în afară de Vasco, care nu și-a găsit adevărata dragoste. Ha? Toată lumea și-a găsit iubirea, mai ales Exploit, dar Vasco nu și-a găsit iubirea. Ok. Și ultimul capitol se numește Finalul. Peste 10 ani toți erau căsătoriți, cu excepția lui Vasco. Anul 2058. Vasco nu a găsit niciodată iubirea adevărată. Acesta a fost fanfictionul, sper că v-a plăcut. Eu zic că a fost interesant, adică avea mai multă logică față de celelalte pe care le-am citit la viața mea. Și ăsta a fost clipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Dia, vă pup și baby. Pa!